Marcel Ciolacu cu cerere ținerea edilului sectorului 1 Clotil Armand, liderul PSD, spune că primarul a coordonat un grup infracțional care a condus la fraudarea alegerilor. În acest moment, democrația în România se află în pericol. Lucrurile erau evidente de a doua zi după alegeri, când au apărut primele imagini. Să ne fie foarte clar. Acea încăpere unde erau depozitate, accesul la acea încăpere nu putea să-l aibă decât președintele biroului electoral de sector, însoțit cu reprezentanții partidelor. Respectiv, 9 membri cât avea biroul electoral de sector, nu punem ci candidații sau eventualii reprezentanți de la ONG-uri. Marcel Ciolacu spune că, deși legea nu permite, Clotilde Armand a intrat în camera cu sacii cu voturi și numai ea știe ce a făcut acolo. De ce stăm de atâtea luni de zile și așteptăm un verdict? Ancheta este coordonată de către SIJU pentru că președintele biroului electoral este un magistrat. Și vicepreședintele era tot magistrat. De ce nu există mandate de reținere către persoanele care nu aveau acces acolo? Ba mai mult, liderul PSD cere și implicarea președintelui Klaus Iohannis. Președintele României să intervină, fiindcă este un pericol la democrația României. Cum să intervină? Să intervină și să ceară public să facă ședință de CSAT. Este nepermis așa ceva. Ciolacu a mai anunțat că PSD a strâns peste 15.000 de semnături pentru declanșarea unui referendum pentru demiterea primarului sectorului 1, Clotilde Armand. Declarațiile lui Ciolacu vin după ce la sfârșitul săptămânii trecute au apărut imagini care ar fi surprins-o pe Clotilde Armand în camera cu sacii cu voturi. De partea cealaltă, edilul sectorului 1 spune că totul este un fake news, că nu a intrat niciodată în camera în care se numărau voturile și că în imagini se vede clar că este vorba despre o altă persoană. Clotilde Armand a anunțat că îi va da în judecată pe cei de la PSD.